Salut, vă salut aici de la înălțime, de la Dubai, doamne! Da, bă, haideți că facem un mob grinder în acest episod și haideți să-i dăm drum. Da, bun, cum ați văzut acel mob grinder pe care l-am făcut eu, e bine, era făcut inițial din alte blocuri. Am dat cu Wandu, cu World Editor și am schimbat în Stone, ca să fie treaba. Eu când m-am apucat de el, n-am observat că este slaburile alea nu erau bine puse din cauza la Wandu, din cauza că i-am dat replace. Adică slabul, blocul cu știți că are, na, hitbox-ul ăsta. Dacă pui un slab, se pune pe partea de aici sau pe partea de jos. Ei bine, grinderul mod normal era din partea de sus. Eu n-am observat chestia asta. Iar când am dat cu Wandu ca să-i se schimbe toate chestiile alea, s-a pus în jos. Nu înțeleg de ce s-a pus în jos. Eu, ca tot omul, n-am știut și m-am apucat de ele. Am construit-o cam degeaba. Că acum ori am trebuit să o sparg ori așa. Am zis, no, ok, nu mai fac nimica, că m-am enervat. Și cum puteți observa, vedeți, ăsta este mob grinderul meu de fermă de gunpowder, practic. Ei bine, am scos aceste trapdoor-uri, cum puteți observa. Un rând ăsta, pilonul ăsta nu mai are trapdoor-urile, pentru că trapdoor-urile astea se ce fac. Ei bine, creeperii, cum puteți observa, un hitbox puțin mai micuț. Și dacă pui trapdoor, se spawnează doar creeper. Ei bine, dacă îi scoți, se spawnează toate tipurile de mob. De la schelet, la zombie, la păieni, engine, la tot. Iar noi m-am dus repede, am scos toate astea, o grămadă de trapdoor-uri. Și acum am stat AFK ceva timp, adică, nu știu, chiar nu știu cât am stat. Am stat, cred că 2 ore și puțin, sau chiar mai puțin, chiar nu știu. Cât bone meal am făcut, cât timp am stat eu AFK, ia hai să vedem. Atât am făcut timp de 2 ore, băi, ok, cred că e de ajuns pentru 2 ore, chiar o să-mi ajungă ceva timp, vă dați seama. Bun, deci, aproape, plus și mai avea. Avem?
Acum chiar putem să zicem că o să avem ceva bun meal pentru încă puțin tel timp, adică noi cine știe ce, adică să putea să fim sincer, să fiu sincer puțin chiar mai bine, dar merge și așa. Aș cam dori să fiu sincer să mă apuc de niște achievement-uri, așa că haideți să ne apucăm de niște achievement-uri care sunt destul de ușoare de făcut, părerea mea, și haideți să vedem care sunt acelea, domne. Ok, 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 pac, pac. Ok, unul l-am făcut, haideți repejor să mergem să găsim niște scheleți cu care să o dau parte în parte. Salut, frate! Oh, not today, bro! Not today, bro! Oh, ce faci, bossule? Ce faci, bossule? Tot ai cu mine? Ce pescar nebun sunt și eu, bă, băieți, băi, cu sniper sunt așa. Pescuitul ăsta dă-mi pe spate și pescuim, domne, pentru că asta e frumos în viață. Hâț! Oh! Ei, uite, hâț, s-a mai apăs un pește, un puffer, puffer fish, din ce văd. Ok, ok, cred că este timpul să mergem la următoarea abordare. Hopa! Încă un pește prins, domne. Hopa, ce scrie aici, domne? Ia uite, bă, încă un achievement, domne. Cum se... Pauala! Hopa, ia uite-l pusta ce s-a spanat el. Ce faci, nebunule? Este! Oh my fucking god! Mi-a dat tridentul! Mi-a dat tridentul! Haide! Domne, este victorie! Victorie este de fața noastră, de partea noastră, domne! Haide! Ok, pentru următoarele nostru challenge, pac, asta l-am făcut acum ceva timp, dar acesta nu l-am făcut, așa că îl facem acum, că... Ce la? O pasăre cumva? Cumva este o pasărică? Hai să-i dăm la mâncare, foarte frumos, și hai să vedem dacă mai avem noroc să găsim o pasăre, la fel, hai. Bagă, bagă, niciun fel de problem, dă-i. Și nu vreți să faceți copii așa? Voi cum vă... Ok, nu știu cum să-i mulțesc pe ăștia doi, dar haideți după mine. Hai să vă duc acasă, că vorbea, suntem destul de aproape de acasă. Vă duc acasă și ne continuăm aventura. Ok, deci cum se poate observa, tocmai ce mă uitam aici, acum 2 secunde efectiv mă uitam să văd dacă te baiam, domne, am descoperit eu. Și uitați în ce baiam intru eu. Adică, practic, acum am făcut 51 din 52. Wow, e interesant. Cred că o să fie ceva interesant în zona asta, așa că hai să ne continuăm drumul. Poate din greșeală o să fac challenge-ul, că vă dați seama că din greșeală poți să-l faci și pe ăsta cu adventure-ul, pentru că habar n-am ce biomuri am luat, ce biom nu am luat. Ting, să nu se enerveze, să-mi dea una în cap. Că știu că sunt ale dracu. Urcă și tu în barc. Bun. Hopa! Alt achievement. Foarte frumos, foarte frumos. Hopa! Din nou cu a? Ia vezi! Ia vezi! Dă-te naiba! Îmi fac țarc de capre! Nu, că asta îmi fac în viitor. Țarc de capre. Asta îmi fac, gata. Știu ce îmi fac. Știu ce, de ce meserie mă fac acum încolo. Căprar de ăsta, nu știu cum. Nu știu. Nu știu, nu mă întrebați. Vulpea ca vulpea, da? Pisica ca pisica. Vino, fă-o cu acea! Bun. Practic, una, nu aici, una avem. Oh my god, mai sunt 10. Opa, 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 cam fier, băi! Așa și tu, fratele meu. Cât mai mănânci? Iaste? Sheesh! Ata. Hai, următoarele achiziții. Aveam eu funul apăsat, mi-am pus autoclickerul pe pentru că n-ai nicio șansă să le prins pe astea, bă, sunt enervante foarte. Nu stau mare dracu, bă, fug repede și e annoying rău.
Hai că am închis filmarea, fraților, pentru că era nebunie ce s-a întâmplat, că am dat F3, eu nu știu ce buton am dat cu F3V și mi-a scris în chat că îmi dă reload la toate ceancurile și mi-a dat crash calculatorul, am închis repede filmarea să, na, să nu se întâmple o nenorocire și uitați și voi, am mai făcut acum rost de bambă, s-a mai înmulțit și eu. Ăștia am făcut un copil, deci, practic, avem și panda. Mai fac o poză aici la coordonate. Așa, să știm că poate într-un episod viitor o să facem ceva cu ei. Și hai că mai avem de căutat villager, că nu prea mai găsit, să fiu sincer. Ia-o-to, ia-o-to! Fă, vezi că te-am deja. Asta cred că deja o am, să fiu sincer, dar... Lasă, bă, orice pisică e bună. Orice pisică găsesc-o și iau, pentru că nici nu știu ce am, ce nu am. Tatea fel, uitați-vă și voi, asta e alb cu gri. Aia e doar gri. Pac, pac. Dar de ce? Cum vă înmulțiți voi, mă? Oare prima oară trebuie să vă am și după vă hau-hau pe aici cu ăsta, cu ăsta? Deci trebuie să fiți dresate, domne. Autoclickerul pornit. Hăți. Bun. Hopa, încă una. F1, nice, asta cred că am luat-o, dar... Stai așa că trebuie să mănânc și eu, domne. Bun, a fost bun. Avem pisici de o într-o bucată și asta văd că se și mulțesc, ok, niciun fel de problemă, nu mă interesează. 5 din 11, bro. Ok. Da, s-a cam stricat elitra. Bă, am rămas într-un haș în jumătate inimă, da, te dracu. A, bun, am Harib de Dragon 2. Doamne ajută. Asta cred că o am deja, da, hai să o luăm. Ok, așa. Cine știe, mă, poate are un pixel în plus, ia vină-o, vă, încă. Ia uite-o. Ce faci, băi, cu metre? Vină, vă! Come here! Ia uite și tu, na. Hei, na, cât m-am chinit eu cu tine, băi, nenorocito. Ăștia mănâncă... De-ăștia. Hai să vedem. Avem doar unul, chestia asta. Și cum v-ați crescut? Foarte frumos, ia uite-i. Ai, ce drăguț, doamne. Am prins-o și pe asta. Ia face și voi, copii, ce... Ah, de asta ne-am vrut, ok. Bă, să fiu sincer, dacă e așa de rară din ce am auzit, ia stai să-i facem noi niște poze. Să le lăsăm mai aici, poate într-o zi chiar o să vin. Poate. Aha. Aute. Deci am 4 pisici aici. Când domne aici? Ceva bun sau... Ia uite. Bă, singurul păcat care e că sezonul trecut de Let's Play am stat vreo 4-5 ore să găsesc un Golden God Apple. Și aici, uitați-vă și voi, găsesc în primul, bă, cred că este chiar primul de ăsta care intru acolo. Tun-tun-tun. Cred că îl mai am o dată, dar hai. Vine fă încoace! Vine fă încoace! Am luat. E de gheață? Eu tot pe asta, what? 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 S-a dat update la casele astea că eu am văzut că sunt zici că sunt tigruri din aer. De-astea de gheață, da, deci chiar s-a dat. Fă încoace! E doar ce da! Face? Ia, hai, faceți voi, copii, ce dați? O, corcitura. Da, chiar, ia. Dar, de fapt, aici s-ar putea să spawneze aia neagră și de... Opa! E chiar acasă, domne! Chit că o am, sau, cine știe? A, nu aveam, asta e full neagră, stai, ce? Opa, stai că pe băiatul ăsta trebuie să-l bat pentru că este unul dintre acei mobi care trebuie să îl bați. Bun. Lasă-mă, dracu, îmi faci piticania, dracu. Hai, trebuie să ne facem și o pereche de asta. Ce să și facem? Asta dă o morții de pereche. Asta este puterea, doamne, adevărat. Dă-i, dracu, hai să-și pereche. Păi, dă-mă înapoi. Ce mulți, domnule, uite, știu ce mulți. Și că sunt în Everest, așa mă simt. Nu-l găs... Uite, mention. Altul, unul random. Numai eu pot să dau de mention-ul de-astea random. E al doilea care mă plimb și dau de el. Ok! Lasă-mă, bine că am tot. Las că n-am eu nevoie să iau 3 căcaturi de acolo. Așa că... Nu știu,
Dar frumos e pe aici. Și se pare că am găsit și cea mai rară oaie pe care poți să o dai de ea, cea roz. Ia poza acolo, doar la 522.000. Da, cu siguranță o să vin vreodată să o iau. Cu siguranță. Aici rămâi fă. Te spawnești tu mai aproape de casă, poate, poate. Da, da, sunt familia mea, tot treaba la 22.000 de blocuri de casă. Stai cu minte, stai acolo liniștită viața mea. Opa, cred că este timpul să începem să ne reparăm și ne... Alip de dragon, pentru că deja, cum puteți observa, este jale. Deja am ajuns la perechea a treia și nu se mai poate. Gata, s-a reparat. Câte secunde? A durat un minut? Ok, a durat un minut. Ce se întâmplă aici? Să revine dragonul? Ia uite pilonul ăsta cum o să revină înapoi. Again? Ce la voi e un avion? What? Rulo. Gata, și cu al doilea de El Dragon. Hopa. Ăsta e cumva un balon? Nu știu ce balon se vorbește, eu nu văd niciun. Uite, dar ce am înțeles eu, domne? Cred că trebuie să iau o miere? Hopa. Ce situație, domne? Uite, și pentru următoarea noastră misiune avem nevoie să-l ducem pe un băiat de stat mai sus de tot. Să văd astea mai multe, pentru că a mai fost un băiat care a fost aici sus, dar din păcate n-a fost aceste blocuri și când a venit, hât, și s-a dus jos. And da, asta este. Ia uite, Star Wonder. Ne-am mai pomenit și acum ar trebui să apucăm să... Mamă, dar cum stricăm de toată apa asta, mâncați și pe două blocuri, da? A, păi foto-vă în gură de lui, n-ați vrut să cădeți? 2? În fin, stai aici, frate, stai tu singură. Ok, că poate așa-l atacă. Și acum să îl omor. Nice. Și peștele vreau la pai, peștele, mulțumesc frumos! Quick charge. Piercing 4. Hai să zicem că e ok. În 1.19 s-a băgat acest disc pe care tocmai ce l-am făcut. Hai să mă duc să-l și pun să vedem cum sună, domne. Așa că trebuie să găsim biomul maxim și să-l ascultăm. A, dar stai, bossule, că nu l-am pus bine. Că văd că-s două de-astea. Aici trebuie pus. Altceva? Nu văd până jos unde gaura, nu știu ce direcție. Eu sper că aceasta este direcția aia bună. Hai să vedem. E bună și hai să vedem și dacă reușim să-l facem. Am făcut pe dracu să mai ia. Mă, trebuie neapărat să fac MLG. Fotu-te în gură, că de data asta chiar m-am enervat. Lasă-o moarții, măs. Doamne, te rog eu. Du-te, dracu. Quake, ce se întâmplă? Am dat, nu mi s-a pus. Bro, am făcut? L-am făcut. Unde mi-e achievement-ul? Nu, îmi zic, Quake, de fapt trebuie să fac aici și nu aici. Practic, tot căcatul ăla e. Bine, practic nu, e câteva blocuri, dar totuși. Doamne. Haide, dăm prima. Te rog eu. Cred că nu trebuie neapărat cu waterbucket, dar bine măcar că l-am făcut. Dă-te morții, nu mai pot. Nu mai pot. Ok, următorul challenge o să fie din categoria Deep Dark. Oh, da. Lasă-l aici, nu mă interesează. Să moară ei, că mă și omoară.
computer și fost... Stai, dracu, cu minte. Și tu la fel. Hâț și hâț. Bă, practic i-am dat, a? Cred că au făcut și copilul. Cred că i-a uitat. Da. He? O fi, eu zic că i-am înmulțit. Pentru că și acest portal o să ne ducă la această insulă pe care eu am găsit-o mai devreme. Și pentru că eu am nevoie să hrănesc două animale de-astea, să fac un copil. Că vorbea segmentul acesta, nu-l face singur. Bun, acum avem idee unde ne-ar da. Haideți să vedem. Că 100% de asta nu mergea. Păi da. Și acum acest Hoglin, din păcate, el nu o să mai fie Hoglin. Cum puteți observa, tremură, înnebunește și devine acest animal. Eu dacă îl bat, am făcut rost de capul lui și... Bine, nu contează că am făcut rost de capul lui, dar acesta este mobul pe care eu trebuia să-l omor. Așa că, vorbea, l-am omorât. Hai să mergem puțin până la această fermă, pentru că am și nevoie de niște potato. De fapt, de niște carrot. Okay, hai tu. Hai și tu. Hai să faceți aici... Foarte frumos, un copil laș. Da, fix cu așa ceva am mulțit voi. Foarte frumos. Am luat aceste animale, așa că hai să vedem dacă are cumva mai multe picuțe, ceva, ca să faci și noi vrăjeală. Dacă te dai 2, eu nu mai comentam. Mi-a dat 2, dar uite. Hopa, asta e că sunt mai aproape ăștia. Fac o poză la coordonate ca să poate odată o să vin să iau. Mamă, dar s-a lăsat greu, băiatul meu. S-a lăsat greu, rău de tot. Haideți voi! Faceți copii de la distanță? Ia uite și tu, na! Oh, mulțumesc, doamne! Uai, ia uite și tu ce mi-a oprit mie ăla să facă copii din cauza la skeletonul ăla, domne! Bă, gameș! Eu ce-am văzut acum pe internetul ăsta e... Deci că trebuie să mulțesc și donkey cu un cal. Păi, bă, gameș, sula! Dai, mă, să mă duc să găsesc o șac. Doamne, dar nu mă duc să găsesc nicio șac, că eu am deja un cal. Nu știu dacă îl știți pe băiatul ăsta, dar stă aici, cred că de la începutul seriei. Hai, zic că am luat și un cal de ăsta. Hai, bun. Hai să spun de ăsta, da, dai mă, că pari șmecher tu. Hai, voi doi, na. Bun, s-a mai făcut un cal. Corcitura, dracu. Hai, că halul ăsta mă fac pe bune că mă fac rolul de cioban sau... Ce dracu rol trebuie să te faci să ai un hambar. Să ai două warp-uri de-astea ca să hrănești două dăști. Și practic, să fac un copil. Nice. Da, o să trebuie să-l bag și pe unul în portal, dar asta în viitor, adică mai încolo, nu chiar acum. Pare că am găsit chiar destul de repejor. Ia uite, dăm prima. Era frumos, o vrei și tu dăm prima, dar... Hei, vagabontule, vino mă să mănânci, vino să facem copii împreună. Foarte frumos, foarte frumos. Haideți să vă duc și acasă. Vorba, dar nu-mi fac eu fermierul, John mă fac. Mai trebuie să aduc caprele, urși panda, urși polari și ăștia suntem, deci dacă îi aduc pe toți ăștia, ne facem fermă, domne, ne facem fermierul John mai nou. Hai să duc și pe ăștia, mai avem puțin până acasă, îi ducem și după ne apucăm. Așa, haideți să mai teleportați-vă o dată, bravo, tu stai jos, foarte bine. Ciorile vin? Da. Bravo. Nu! Vino cu a. Vino după mine, că mai am o șansă. Atacă-mă, aici sunt. Bun. Nici o fel de problemă, știu că sunteți secați acum. Haideți, atacați-mă. Uitați-vă în gura mea. Bravo. No, vină înapoi. Atacă-mă. Brav, haide. Este. Să trăiască nașul. Și din ce am văzut eu, am nevoie de o pisică. O pisică. O pisică. Și nu știu care e aia. Nu știu, că nu știu ce culoare am luat. Și mai trebuie să înmulțesc două animale. Oh, shit. Hai să vedem care sunt acelea. Bă! Am făcut challenge-ul, da-te dracu, că nu-mi vine a crede că mă bateam aici cu o pisică nenorocită, domne. Și nu-mi vine a crede, aruncați dracu toți peștii ăștia, nu mai vreau să-i văd. Căutam și acum un loc de axelot, pentru că vreau să înmulțesc și eu doi axelot și nu pot pentru că am doar unul. Și am găsit acest sătuc, am luat și eu 11 bucăți de pești și am căutat pisica.
Am găsit pisica, am înmulțit-o și pa! Să fiu sincer, nu mă așteptam să fie asta pisica. Nu știu, bă, dar zici că pisica asta a mai luat-o de 3 ori, nu știu cum e asta, în fine, chiar nu contează. Dar eu vreau un momentul de față să găsesc și eu copac din ăla ca să mă bag sub pământ, să găsesc un axelot. 24 hours later. Nu-mi vine a crede. În sfârșit am găsit și erau 2, acum sunt 2 aici. Haideți să îi înmulțim. Pac cu pac. Hai să facă un copil, sigur că da. Bun, hai să îi luăm pe toți. Deci acum avem 4 axeloți. Acum la 2x2 este un singur animal rămas. Ei bine, chiar nu știu care este acela, dar să moară măsla cât am stat să caut un axelot. Deci m-am învârtit, m-am reînvârtit și mi-am schimbat și skin-ul să văd dacă îmi place. Contează asta. Ce contează este că în sfârșit am găsit un axelot. Vrem să ne continuăm și noi treaba, pentru că episodul ăsta vreau să aibă măcar 30-40 de minute editat bine. Adică să toate fazele în care, nu știu, de exemplu, vorbesc mult și prost, să le tai, când uite, de exemplu, multe faze pe care deja le-ați văzut din acest episod, în care când am înmulțit și vacile alea de mushroom, când am înmulțit și, nu știu ce am mai înmulțit, cai cu măgari, am luat măgari, am luat nu știu ce, eu vorbisem în continuu, mult, am zis, bă, nu vreau, și o să le tai și o să pun doar partea în care se întâmplă acțiunea pe care eu vreau să o depun în acest episod, ca să pot să fac mai multe chestii în intervalul ăsta de timp, 30, 45, nu 50, că o să fie prea mult, dar în intervalul ăsta de timp o să vreau să fie ok. Deja am ajuns iar la Aripi de Dragon 3. Hai să ne găsim locul spre casă, hai să vedem în ce direcție asta să luăm și să ne ducem frumos să vedem ce animal ne mai trebuie. Vreau să fie chiar ultimele două animale pe care eu ar trebui să le înmulțesc, adică lama, aceste două lame. Ok, deci se pare că avem aceste două animale și astea ar trebui să fie, oh my god, 70 de ani. Dar eu știu că pe voi v-am omulțit, mă. Oricum, ele, uitați și voi, cu autoclick-ul, uitați și voi câte de-astea mănâncă, ca să înțelegeți. Mă, mi-acum îi dau la copilul ăsta să crească repede, da. Așa, ca idee, nu poți să-i iai ca tăi, ca timbări, uite. Vorba aia, măi, care avem 2x2. Deci toată, nu, mai trebuie să mănânc câte tipuri de mâncare și să termin toată partea asta. Ok, am luat un campfire pentru că am nevoie de el. Iau aceste două șulcăre, ieșim puțin pe afară, îl placez chiar aici jos, îmi dau armurica jos, pun aceste două șulcăre și așteptam să zică hunger. Cum puteți observa, deja s-a dus din el, așa că hai să ne apucăm să mâncăm chestii de-astea care sunt nenorocite și s-ar putea să mă nenorocească pe viață. Poison! Perfect! Băgăm și un puff pe fish de ăsta să-mi dea cu noja, să mă nenorocească, să hau. Nu vă mai vorbim, mă. Ok, hai să băgăm și potato ăsta care e nenorocit. Poison 2, hai să avem și puțin hunger. Și acum, hai să așteptăm. Nu mă pot băga iar în foc, că mor. Ok, cred că hai să mâncăm potato. Mâncăm potato normal. Să pun un tort, vorba a fost ziua mea. Să mânc un kelp d-asta. Niște berry. Merge și un raw kitchen. Un cookie. Hai să bag și un melon. Să mâncăm și noi niște carne de iepure nefăcută. Carne de iepure făcută. Supă de iepure. Să mâncăm și noi un rău salamandă asta. Un cod. Să stăm și noi acum pe foc și să așteptăm să mâncăm acest pește nefăcut. A, uitați-l. Merge să mâncăm și un tropical de asta. Niște oaie nefăcută. Un mărcă de fenu, că e sănătos. O ciorbă de asta care nu se știe ce mâncăm. Pește din ăsta făcut, mai bine. Carne de porc nefăcută. Carne de pui făcută. Un morcov, că e sănătos la vedere. Pâine, că e pâine de toate zilele. O supă de ciuperci. Iar acum avem un măr
cu gold, iar celălalt avem un măr care ne dă super puteri. Și cred că dacă am întrebat pe mine, cred că mai trebuie să mănânc un singur. Opa, mai sunt încă 4. All around me are familiar faces, worn out. Ok, hai să mâncăm de asta. Nu știu dacă am mâncat-o așa, că mai mânc o dată această supă. Și acum facem, uite, așa, să mai consumăm și niște HP. Ar trebui să mâncăm și acest pumpkin pie. Hai să-l mâncăm. Deci a mai rămas un singur item de mâncat, practic, nu? 38 de 40. Opa. Păi ce a mai rămas, bossule? Stai așa puțin că nu știu. Porc de ăsta nu l-am mâncat. Ok. Deci ar mai trebui să rămână un singur item. Și acela fiind acest fruct. Și babum, da babi, challenge nebun. Așa că caola, am mai terminat de ăsta. Avem N terminat, aici avem terminat, aici avem de făcut un doctor, iar aici mai avem câteva. Dar și bine, și nedă. Dar să fiu sincer, cred că chestia asta o să cam rămână cam pe episodul viitor sau când o să mai facem un episod de genul, pentru că gata, bă, a ajuns. Chiar a ajuns pe acest episod. Deja m-am stat foarte mult la el, chiar foarte mult decât m-am așteptat eu. Este cazul să-l închidem, așa că sper că v-a plăcut, iar noi, desigur, o să ne auzim pe data viitoare. Salut, bă!